Salutare prieteni și bine ați revenit pe canalul Dulcinele, iar dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Azi ne aducem aminte de copilărie și facem macaroane cu brânză dulce. Această gustare este o amintire dragă a copilăriei mele și mi-am propus să o reproduc și aici pe canalul de YouTube. Este o rețetă foarte simplă și începem chiar acum. Am pus la foc un vas cu apă, puțină sare și 350 de grame de paste care se cheamă chiar așa macaroni. Le-am fiert conform instrucțiunilor de pe ambalaj și între timp m-am ocupat de crema de brânză. Într-un vas separat am amestecat 200 de grame de telemea. Eu folosesc ori telemea din lapte de vacă, ori telemea din lapte de bivoliță. În cazul de față, cred că am folosit telemea din lapte de vacă. Destul de grasă această telemea, foarte cremoasă, dar nu cu multă sare. Da? Nu vă recomand o telemea maturată. Bun, am adăugat și 4 ouă întregi. 130 de grame de zahăr. Aici la zahăr, nu știu, cred că ține de gusturile fiecăruia, puteți pune 150 sau puteți pune doar 100, ține de gusturi, da? Am adăugat și smântână, am folosit o smântână 24% grăsime și am amestecat aceste ingrediente până când s-a încorporat oul în restul ingredientelor. Bun, am adăugat și arome, extract de lămâie și extract de vanilie, dar puteți să adăugați, nu știu, în loc de acest extract, zahăr vanilat. Eu am mai adăugat și coajă rasă de lămâie pentru că îmi place gustul intens de coajă de lămâie în acest tip de desert. Am amestecat un pic și am adăugat stafide și merișoare. Puteți să săriți peste aceste ingrediente, dacă nu vă plac stafidele sau merișoarele sau această combinație, puteți să le lăsați lângă. Am adăugat la sfârșit 500 de grame de brânză dulce cremoasă și, bineînțeles, pastele, macaronii fierte integral și scurse de apă. Am încorporat pastele în amestecul de ou cu brânză. Pentru copt am folosit un vas de iena. Nu mai țin bine minte dacă are 26 sau 28 de centimetri în diametru. Oricum, trebuie un vas destul de încăpător. Acest vas l-am uns cu unt din abundență, pentru că nu vreau să se lipească macaroanele în timpul coacerii. Și am pus cu grijă toată compoziția în acest vas și am dat la cuptor la 180 de grade. Am folosit funcția sus-jos fără ventilație pentru 30-35 de minute. Eu am ținut un pic mai mult decât 35 de minute din greșeala mea, deci nu vă recomand să țineți mai mult de 35 de minute. Este gata atunci când mijlocul este destul de moale și marginile sunt ferme. Este un preparat foarte delicios, care nouă ne place foarte mult. Bine, suntem de fel mâncători de paste, ne plac foarte mult. Sper să vă placă și vouă, cel puțin la fel de mult cum ne-a plăcut și nouă. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit până la final. Mă găsiți și pe Facebook și pe Instagram. Linkurile sunt în descriere, rețeta este în descriere și până la următorul dulcinel de aici de pe canalul de YouTube vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate, pupici!